Soția lui Marin Moraru a dezvăluit pentru cancan.ro o serie de secrete ale prieteniei partenerului ei de viață cu marele Gheorghe Dinică. Ea spune că cei doi se cunoșteau de la 16 ani și au legat o prietenie pe care nici măcar moartea nu a reușit să o zguduie. Gluma preferată a lui Marin Moraru era legată tot de Gheorghe Dinică. Nu e nevoie să beau eu, că bea destul Gigi. Lucia Popescu Moraru, văduva lui Marin Moraru, afirmă că încă își mai visează soțul la 7 ani după decesul acestuia. Marin Moraru, cel care a strâns de-a lungul vieții prietenii frumoase cu Toma Caragiu și Radu Beligan, a fost din plin afectat de moartea bunului său amic, Gheorghe Dinică.